Bună ziua, sunt Dr. V. Astăzi vom vorbi mai în amănunt despre ce înseamnă plimbarea, cum trebuie să ne comportăm cu cățelușul când îl scoatem la plimbare și ce accesorii ne trebuie pentru această plimbare. Să începem cu zgarda. Aici avem o varietate de opțiuni. Putem să folosim zgărduțe care sunt confecționate din piele, zgărduțe care sunt confecționate din pâslă, dintr-un material flexibil, dintr-un material moale care să nu-l rănească pe cățeluș la nivelul gâtului. Nu recomand zgărzile de forță și nici zgărzile strangulante. Acestea sunt niște zgărzi care pot să creeze leziuni la nivelul gâtului cățelușului. Prin acei colți care intră în gâtul cățelușului se pot crea niște leziuni traheale destul de serioase. Câinele începe să tușească, câinele poate să aibă probleme respiratorii toată viața lui, de la un episod de tras. Aceste zgărzi sunt folosite în general pentru a controla cățelușii atunci când merg la plimbare, mai ales cățelușii de talie mare, dar ideea este nu să-i controlăm prin forță fizică, pentru că de fapt nu putem să facem acest lucru și de aceea se întâmplă și aceste accidente, să le spunem, ci trebuie controlați prin autoritatea pe care o avem asupra lor și prin dorința lor de a ne face pe plac. Lesa este bine să fie făcută dintr-un material moale, piele sau un material care să nu ne rănească pe noi la mâini. Repet, lesa este cureaua care vine de la zgardă până la mâna noastră. Lesele în general sunt prevăzute cu un inel la capăt în care putem să băgăm mâna și așa putem să controlăm foarte bine modul în care se plimbă cățelușul. Nu recomand lesele de metal sau lesele extensibile. Cele de metal ne pot răni la mână dacă cățelușul nostru nu știe să meargă frumos în lesă, iar cele extensibile nu ne dau niciun fel de control asupra cățelușului când îl plimbăm, ci îi oferă acestuia o falsă impresie de libertate. Spuneam că plimbarea o consider ca o nevoie de bază a cățelușului și o putem asemui cu plecarea la vânătoare împreună cu haita a lupilor. Ca să înțelegem cum trebuie să ne comportăm cu cățelușul și noi cum trebuie să ne comportăm în momentul în care scoatem cățelușul afară, haideți să ne orientăm după felul în care lupii vânează. Bineînțeles, știm cu toții că în fruntea haitei există masculul alfa, deci șeful haitei al lupilor, și acesta ghidează tot ce ține de vânătoare, tot ce ține de hrănirea haitei, tot ce ține de supraviețuirea acesteia. Deci haita are încredere absolută în acest șef, în masculul alfa, că vor fi hrăniți, mai ales pe parcursul iernii, și că vor fi ținuți în siguranță. Același lucru trebuie să îl garantăm și noi cățelușului nostru, începând de la vârstele cele mai fragile. Dacă noi nu vom putea să-i insuflăm această încredere cățelușului că noi putem să ne descurcăm în orice situație, acesta nu ne va respecta. Deci nu ne va recunoaște ca și șef, ca și alfa, mascul sau femelă. Cum reușim concret să ne câștigăm acest respect? Este să fim foarte calmi și foarte hotărâți în momentul în care plimbăm cățelușul. Orice stare de anxietate pe care o avem noi cu privire la ce i s-ar putea întâmpla cățelușului când iese afară, sau întâlnirea cu alți căței sau întâlnirea cu alți oameni, influențează foarte mult felul în care cățelușul ne privește. Și bineînțeles că aceste lucruri au rădăcina în primele plimbări pe care le avem cu cățelușul nostru. Dacă noi de fiecare dată când considerăm că există un pericol pentru puiuț, noi îl luăm în brațe și îl îndepărtăm de acel pericol, care poate să nu fie real, atunci cățelușul înțelege că noi nu ne putem descurca în situația respectivă și pur și simplu îl luăm și fugim cu el. Nu este o soluție pentru a înfrunta problemele care pot apărea pe parcursul vieții cățelușului și el percepe lucrul acesta ca și cum noi suntem nesiguri pe noi și nu putem să îl apărăm de eventualele pericole. O plimbare cu cățelușul nostru trebuie să fie o plăcere și pentru noi și pentru el și nu trebuie să fie ceva stresant nici pentru noi, nici pentru el. Practic trebuie să ne impunem o stare de calm, o stare de hotărâre, că totul este în regulă și cățelușul nu va păți nimic în această plimbare, care este o
activitate banală, o activitate care se întâmplă zilnic. Nu trebuie să o transformăm într-un factor de stres, într-o sursă de anxietate pentru cățelușul nostru sau pentru noi. Practic, dacă noi ne plimbăm cățelușul și ne întâlnim cu un câine de care nu suntem siguri dacă este agresiv sau nu, este bine să întrebăm stăpânul dacă câinele respectiv suportă pui, nu suportă pui, dacă este agresiv sau nu și dacă acesta va spune că cățelușul lui este în regulă, atunci vom lăsa să interacționeze cățelușul nostru cu câinele respectiv. Nu începem și îl tragem înapoi, nu îl luăm în brațe de la început, fără să știm ce statut de agresivitate are câinele celălalt, pentru că așa îi vom declanșa cățelușului nostru un sentiment de agresivitate față de câinele celălalt. Îi lăsăm să se cunoască, îi lăsăm să se miroase, să se socializeze și vom inhiba orice reacția de agresivitate pe care ar avea-o puiuțul nostru față de câinele respectiv. Pentru că sunt foarte mulți puiuți care au un caracter dominant și încearcă să-și impună această dominanță de la prima întâlnire cu alt cățeluș. Nu este un comportament politicos după legile lor de bune maniere și atunci noi trebuie să îl descurajăm. Cum facem acest lucru? Dacă celălalt câine este blând, atunci încurajăm puiuțul nostru să se lase mirosit în zonele lor esențiale și acestea sunt organele genitale și urechiuțele, da? Și facem acest lucru cu blândețe, fără să certăm puiuțul, pentru că altfel îl va influența negativ pe viitor și el va deveni agresiv pentru că va crede că noi suntem agresivi cu celălalt cățeluș. Ieșitul afară și plimbarea nu trebuie să fie numai o ieșire la a își face nevoile afară, ci trebuie să fie o călătorie de cunoaștere, să spunem, da, în care puiuțul începe să cunoască din ce în ce mai mult teritoriul din jurul locului în care locuim și acest lucru trebuie făcut cu blândețe, trebuie făcut treptat, nu mergem cu puiuțul la prima ieșire afară, ne ducem în parc și îl aruncăm în țarc și ne așteptăm ca el să se descurce. Nu trebuie nici trecut dintr-o extremă în alta, să-l protejăm excesiv, dar nici să îl aruncăm în mijlocul unor cățeluși necunoscuți, pentru că automat vom declanșa aceeași reacție, o reacție de agresivitate și cățelușul se va speria, va deveni anxios și este posibil ca pe viitor să nu mai poată să interacționeze cum trebuie cu ceilalți cățeluși. Foarte mulți cățeluși, atunci când sunt scoși afară, au tendința de a merge dezordonat, de a nu păstra o direcție de mers dreaptă. Ține de noi să îi învățăm să meargă frumos. Bineînțeles, nu începem și îl certăm că nu merge frumos la picior, pentru că el nu înțelege ce vrem să-i spunem, ci pur și simplu îi arătăm ce trebuie să facă. Da? Și atunci îl ținem foarte aproape de piciorul nostru cu una dintre mâini și de fiecare dată când el vrea să schimbe direcția de mers, îl corectăm, tragem ușor de lesă într-o parte, nu începem și îl tragem înapoi ca și cum ar trage la sanie, pentru că el nu va înțelege nimic decât că noi pur și simplu stăm în spatele lesei și el poate să ne tragă în orice fel dorește. De ce nu recomand lesa extensibilă? Spuneam că îi oferă cățelușului un fals sentiment de libertate. Este pentru că, de fapt, cățelușul nu este nici liber, dar nici controlat în totalitate de noi. Și aici există niște probleme. Practic, cățelușul poate să ia de pe jos orice, chit că este ceva bun sau ceva periculos pentru el. Cățelușul poate să interacționeze agresiv cu ceilalți câini și nu putem să-l controlăm în niciun fel. Practic, în momentul în care folosim această lesă extensibilă, îi oferim o libertate cu care el nu știe ce să facă. Dacă noi nu controlăm acest act al plimbării, cum face șeful haitei, atunci cățelușul va înțelege ce vrea el din această plimbare și va reacționa, bineînțeles, într-un mod în care nu este indicat. Sunt foarte mulți cățeluși, mai ales cei de talie mică, care atunci când ies afară din bloc, din casă, încep să latre foarte zgomotos. Stăpânii spun că își anunță prezență. Nu este anunțarea prezenței, ci este un sentiment de frică. Practic strigă în gura mare că ea a ieșit afară și toți ceilalți nu se apropie de el și de stăpânul lui. Lucrul acesta provine dintr-un sentiment de anxietate, un sentiment pe care de obicei stăpânul l-a determinat în acest cățeluș, luându-l tot timpul în brațe în momentul în care el s-a lovit cu o situație în care nu a știut să se descurce. Acest lătrat excesiv pe care îl manifestă el
este o manifestare a fricii, nu este o manifestare de socializare cu ceilalți câini sau cu ceilalți oameni. Și este un comportament care trebuie corectat. Bineînțeles că ar fi ideal să nu se ajungă la acest comportament, dar dacă cățelușul îl manifestă, el trebuie corectat. Nu trebuie încurajat, nu trebuie mângâiat în momentul în care el face acest lucru, pentru că el va percepe ca și cum, în urma lătratului, în urma gălăgiei pe care o face, el primește o recompensă. Cățelușii nu sunt copii, nu pot fi liniștiți prin aceste mângâieri și prin vorbe blânde adresate în momentul în care au un comportament negativ, ci ei vor înțelege că ceea ce fac este bine și că ei primesc o recompensă. Cel mai bine este corecția din lesă, practic o smucitură scurtă, dar suficient de puternică cât cățelușul să înțeleagă că îi face ceva greșit. Această smucitură din lesă putem să o asociem cu corecția pe care o face mama lor, cățelușa, deci atunci când ei sunt mici și ei scutură cu dinții de ceafă. Nu este o mișcare brutală, nu este o mișcare care să le provoace vreo leziune, este pur și simplu o atenționare că ceea ce face nu este bine. Nu trebuie exagerat și smucit cățelușul din toate forțele până când, nu știu, face leziuni la nivelul gâtului, ci pur și simplu îl atenționăm că este ceva greșit în ceea ce face. El va percepe lucrul acesta ca pe o pedeapsă bine meritată, deci un fel de scuturat de ceafă către mama lui și, practic, în acest fel reușim să îi transmitem ceea ce dorim. Cam acestea ar fi, în mare, problemele legate de plimbare. Sunt Dr. B.